joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Bună ziua, oameni buni! Totul despre zmeu. V-am arătat cum se face un zmeu. Cum se înalță de unul singur, cum se repară și atâtea. Dacă respectați într-adevăr ce am spus eu, o să faceți un zmeu foarte bun, o să înălțați și totul o să fie bine. Astăzi o să vorbim despre garda zmeului, adică mai precis gura zmeului. Eu zic gardă. Am avut un videoclip și am arătat exact cum trebuie să vină pentru un zmeu cu care vrei să te joci. Căci garda se face în funcție de mărimea zmeului, în funcție dacă e pătrat sau dreptunghiular, sau în funcție de cum are și spetează, mai groasă, mai subțire. Nu să fac cum zic unii, eu fixă. Nu. Ea în funcție, ei nu știu, în funcție de zmeu se face și garda, gura zmeului. Am explicat cum vine, cred că vreo 2 ani de zile a stat pe net, mulți s-au uitat și sper că au învățat, că interesul meu e ca să înveți, ca să duci mai departe tradiția acestui zmeu, care nu prea e cunoscută. Este de fapt zmeul care ne reprezintă pe noi și nu trebuie să ne lăsăm și să încercăm să-l construim noi, dacă nu se găsește în comerț așa ceva. Și numai acele turcafleți așa, care nu sunt așa de bune. Acestea nu sunt performant și de asta garda trebuie să vină foarte bine, fiindcă față de celelalte zmeuri trebuie să facă cercul, să vină în picat, să ducă stânga, să ducă dreapta, să ducă înainte, să facă atâtea mișcări la comanda noastră. De aceea trebuie gardă la noastră, adică gura zmeului. Cei care nu se știe și eu vreau să vă arăt cum vine și o să dau și acum niște date. Dacă acum mii de ani se făcea un zmeu, avea un scop, să zicem, s-a folosit în războaie ca tracțiune sau să trimitea pachete sau scrisori, deci ca o poștă să folosea dintr-un sat în altul să trimitea când bătea vântul tare. Dar înainte a fost studiat zmeul, nu e chiar așa un simplu zmeu, nici el a fost studiat foarte mult. Și ca să stea în aer, trebuie făcut o anumită gardă. Un avion are motor și poate să rămână în aer. Dar, de exemplu, un planor nu are motor, dar el tot rămâne în aer, fiindcă există o portanță. Nu este o portanță fără fluid. Adică un planor, de exemplu, legea gravitației, deci ar cădea, nu? Mulți spun, domnule, dar n-are motor, cade. Da, nu cade niciodată, fiindcă el, chiar dacă ar cădea, el în momentul când schimbă aripile, imediat se urcă. Despre portanță aș vrea să vă spun, adică simplu, ca să înțeleagă toată lumea. Deci, când dumneavoastră stați într-o mașină, asta și a scos mâna pe geam sau într-un tren și a ținut mâna așa, nu se întâmplă nimic. În schimb, dacă ai pus mâna așa, imediat o să zboare mâna, înțelegeți? Așa e și principiul planorului. Iar la dirijabil are butanul care bagă în mijloc acel gaz și îl ridică, dar tot pentru vânt. Tot vântul e baza, iar la noi baza tot vântul este. Noi făceam de astăzi zmeu, o legam de gard și a doua zi îl găseam, fiindcă era făcută foarte bine garda, adică tendința să urci întotdeauna sus. Niciodată stânga, niciodată dreapta, niciodată jos. Acela e un zmeu greșit. Pentru zmeul acesta care are o dimensiune fixă și eu pentru zmeul ăsta am făcut o gardă specifică lui. Joacă orice, și cercul, și picat, și stânga, face orice. Este pentru joacă. E făcut în așa fel și dacă dumneavoastră faceți exact cum zic eu zmeul, tot ce trebuie, el va rămâne mereu în aer și va asculta de comenzi, va face orice. Fiindcă eu am studiat totul, și dimensiunea, și grosimea spetezii și tot, și cum vine gura zmeului, că despre asta vorbim astăzi. Am explicat activitatea zmeului acum mii de ani și dacă vorbim despre garda, așa zic eu, despre gura zmeului, nu avem nimica de atunci.
Dar în ultimii 400-500 de ani, zmeurarii au transmis altor zmeurari și se știe că atunci, în genere, alegeau intersecția spetezelor și aici făceau ei și partea de sus și partea de jos. Dar după 1900, adică după, mai precis, după perioada interbelică, fiindcă și în 1950, 1970 s-au făcut la încurcarea ceea ce am noi luptă cu zmeul, zmeurarii au schimbat această gardă, fiindcă trebuia să fie foarte bună în luptă, să facă și să asculte orice comandă. Și știau cum vine la zmeurile care erau, că erau de până în 5 lei, adică cât o coală, de 1 lei, de 2 lei și de 3 lei, nu erau probleme, puteai să le faci oricum, dar alea de 4 lei și de 5 lei intrau în luptă și trebuia să fie foarte, foarte performante. De aceea zmeul a fost dedicat la o performanță foarte mare tehnic în acei ani. Deci nu sunt date și fiecare zice ce știe el, mai puțin, așa am mai văzut pe net, m-a apucat râsul, i-am lăsat în pace, nicio problemă, dar vreau să aduc puțină lumină, să le spun că nu există o gardă fixă. Gura zmeului să fie la fel pentru toate zmeurile, nu există, fiindcă vă gândiți, dacă e un zmeu mai dreptunghiular, joacă mai mult picaj, un zmeu pătrat, mai mult cercuri și trebuie să știi să-l faci din aceste legături. Dacă vechii zmeurari înălțau zeci de zmeuri ca să știe cum trebuie legată sfoara, fiindcă te duceai și lua un zmeu și el spunea de 4 de 5, vine până aici sau până aici. Dar se poate face și o gardă fixă la dimensiunea, deci iei dimensiunea 40 pe 50 și în zic, faci un zmeu întâi cu sperteaza foarte subțire, îl înalți, vezi cum lucrează, după clav și la vânt foarte slab, urmă îl înalți la vânt foarte tare, acela zmeu, urmă construiești un alt zmeu care este cu sperteaza mult mai groasă, te duci în înalți, vezi cum lucrează și de-abia pe urmă decizi cum să faci un zmeu și poți să vezi dacă reușești o gardă. Cam așa ar fi metoda cea mai simplă, ca să nu, că nu avem timp să facem 10 de zmeuri, să vedem exact cum vine. Dar se poate face și o gardă fixă, dar la o dimensiune exactă. Că-și văd pe mulți cum aleargă cu zmeul, leagă de aici, da, dar el va face cercuri și îl leagă de aici, dar va veni în picaj, dar trebuie să aibă neapărat poziția lui. Ca de fapt și toate obiectele zburătoare, ca zic, are poziția lor. Aparatele aeronautice au poziția lor, cum ar fi deltaplanul, am spus, parampanta, am spus. Dar acesta este un zmeu de joacă și poți să faci maxim 4 coli, deoarece hârtia nu rezistă, mai ales asta de azi nu e bună și se face din pânză, din poliester, poliamidă. De exemplu, deltaplanul foarte puternică este acea pânză din dagron, dar și la zmeurile acelea care te trag pe apă, pe planșe, kite surfing sau body surfing sau wache, să fac și competiții pe valuri mari de tot, sau pe zăpadă, o planșă, sau patine cu rotile, sau atâtea și atâtea v-am zis. Și vorbesc despre ele, fiindcă toate au o poziție. Nu ca să rămână în aer, trebuie să aibă o poziție neapărat, altfel nu rămâne în aer. Și nu sunt cele din comerț, nu rezistă mult. Nu rezistă mult singure. Când noi făceam zmeuri așa de bune, că lăsam de pe zi pe alta, când bătea vântul tare și rămânea acolo până a doua zi și ne jucam în continuare cu el. Eu am dat în cursul meu cum se face un zmeu, toate datele și chiar dacă faceți exact, nu aveți voie să greșiți, adică toate măsurile posibile și la hârtie, și la spătează, și la sfoară, că și sfoara contează foarte mult, că nu joacă, că nu are, că face burtă, că e prea grea și prea subțire, nici să se poate rupe. Atenție foarte mare. Dacă doriți să vedeți cum se leagă sfoara la gura zmeului, puteți achiziționa cursul Totul despre zmeu, unde sunt trecute toate datele posibile.
achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.